Bun, salutare tuturor, sunt Denis TB și bine v-am găsit la episodul 4 de Luna lui Denis. M-am gândit să postez așa pe seară. Ok. Uitați cât e ceasul 9 și... Am făcut cu 3. Știți ce vreau să fac? Nu în episodul ăsta, adică nu cred. Ok, asta e un copacul ăsta. Una în dreapta aici și una în stânga. Dar până atunci să avem lemn. Sponci nu prea am nevoie. Așa. Astea mi-ar trebui. Încă vreau să fac niște garduri la niște animale, știți? Că nu niște garduri. Dar nici n-am uit, frate. Cum să fac? Doamne. Trebuie să păligă. Să păligă. Bun. Nu cred că o să încep de astăzi să fac casă în copac, alea. Cam greu. Adică nu e atât de greu, adică fac o casă în partea stângă, că n-am nevoie, știți? Nu știu ce am pus în casa din partea stângă, știți? M-am pe acolo. Nu știu ce am pus din... Da, înțelegeți voi. Sunt așa... Nu știu cum să văd. Oare să facem un fier, ne riscăm? Nu e de risc, da? Da. Haideți să facem un fier. Piatra mi-am pus încet, nu? Unde s-ar putea face? O să fac, de ce nu? Fac o săpăligă. O las și după ea. Spun săpăligă. Am niște vase? Nu. Degustăm noaptea. Facem rodoase, bonmi la alea. Care era maxima? Care putea să fie 4. O să fac de 4. Sau poate chiar 5, dar nu. Nu vreau. Dacă mai pot să mai fac aici. Aici, ce faci? Aici. Nu mai duc momentan. Când o să fie... Bă, mi-am pus pe bune sedurile. Era un chest. Îmi fac și ordine la inventarul ăsta după aceea. Că fac și dezordine este. Uite, cum am nu am mers cu ea. Vreau să pun așa. Drăguț. Hai să mai luăm câteva. Sigur. Dar bine că am asta e plin.
ar fi bine să fi fost mai multicele. Unde soarele? Mai avem de așteptam până să lasă noaptea. Haideți putem să vedem ce mai este în câmpia aceea, că n-am văd deloc chiar. Adică găsim o mină, găsim puțin aer în afară. Luăm circuit. Ar fi fericit dacă aș găsi ceva. Ce frumos aude. Nu frumos, nu în genul... În fine. Înțelegeți voi, într-un fel sau altul. Să-i lasă noaptea pe câmpii. Lasă noaptea pe câmpii. Da, dacă o să fiu... Nu vreau să mor, pentru că dacă mor, dar vedeți ce mult am fugit la spawn. Dacă mor, îl dau repede pe peaceful. Sau... Nu știu. Băi, eu câmpii foarte de asta. Nu, băi. Dar pe dificulte. Uite-mă, tată, mă. Aici. Bun, nu am mai zis nimic pentru că eram acolo pe care să mor. Nu pot să mă arăt pe aici. Dacă mor. Că așa un fel de hardcore, în afară că aș putea să mai urc. Să fac altă serie, adică da. Oh. Mai fucking. Nu pot să stau. Fuck! Am spawn-ul aici pentru că am dormit. Hai repede să ne culcăm de încolo. Bă, n-avem pat. Cum bă?
să explice cineva. Bă, ești în campat. Notat. Amu! Nu te faci de aici. Dacă nu-mi găsesc itemele. Uite de acolo. Sunt foarte nervos. Plus, am pierdut mult level. Plus, sper că acum să merge. Dar nu am tot. Un puțin canal. Oi. Păcică. God. Atât am doream. Nu asta. Nu. Asta arată. Dar uite cât l-a dat, frate. Uite, băi. Doamne! Am niște nervi acum pe mine, nu m-am întrebat. Mod blanșete, asta e. Vagumătii. Asta bănuiesc că m-am murit în lavă, că mai aveam puțin. Cât mai aveam? 5 blocuri? Aproximativ. Da, bun, hai, pa!